Salut și bine v-am găsit la primul episod de Jurassic Park, Jurassic World. Bun. Îs mort, da? Nu. Bun, am început din nou și acest video îl fac pentru Vlad, un coleg de-a meu. Așa. Mă, eu vreau să-mi dau. Opa, îs mort. Bă, eu vreau să dau și eu un atac. Ăsta m-a făcut să ies. Stai că... Așa, hai să așteptăm. Așa. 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 Bun. Uai. Iată-te, mă, de când n-am mai jucat. Deci. Uite. Și dacă pus... Și acum l-avem de o stea. Place. Uite, bătălia. 1. Bun. Așa. Hai. Uite. Bă, mie sunt țâților, dar nu puteam să dau și mai mult. Uite că-s mort. Vegeți dacă nu mă lăsați. Eu cred. Na. Turbă. Și l-am omorât. N-am bătut pe Majungazaur. E Majungazaur. H. Speed up. Collect. Uite. Hai, mă, să... Ia, ce misiune? Tu... Bă, să colectez 1 mâncare. Activate. Am făcut o misiune simplă. Și suntem level 2. Ce bătălie. Uite. Uite, putem să... Mâncare. Tropegnatus. Ăsta. Da. Bun. Așa, hatch. Bă, mai ho, că îmi stricați cu collect. Bun. Bun, te rog, dăm T-Rex. Vreau? Ce dinozaur? Majungazaur? Tu ce misiune? Completează bătălia 2. Bă, stai să-i dau la Majungazaur. Să-l fac de așa. Bun, acum, bă, fac ăsta. Hai să așteptăm.
până... Așa, bun. Așa. Și pe ăsta... Așa, hai să enter și îl băgăm pe... Așa. Ne băgăm... Uita să-mi bag și... Scot. Bă, nu. Atac blocat și hai. Așa și... uite. Așa. Hai să ne schimbăm cu Tropegnatus. Așa. Așa, hai. Așa și avem iar avem un dinozaur nou, unul tare, dar nu mai bun decât, uite. Așa și suntem level 3. Da. Level 3. Limnoscelis. Ia. Deconectăm. O să revin când mă conectez pe Facebook.